Bună, drăguților! Bună, suflete faine! Sunt aici alături de voi pentru a face etalarea lunii octombrie sau ce a mai rămas din octombrie pentru fecioară. Haideți să vedem care sunt predicțiile lunii octombrie, octombrie-noiembrie, pe acolo. Și ce a mai rămas din acest octombrie pentru fecioară. Nu vor cărțile să sară, nu e problemă că le scoatem noi. Pentru că să sară, pentru că vă este greu să rezolvați aici o problemă cu o călătorie, un eveniment important urmează pentru unii dintre voi și aveți tot felul de gânduri și preocupări în legătură cu acest drum. Acest drum poate fi la propriu sau la figurat. Da, e un eveniment aici, o dată de 3, o dată de 5, poate fi importantă. Gânduri cât se poate de întunecate, în legătură cu ceea ce urmează. E un fel de anxietate, știi? Că atunci ai gândurile astea așa, teama asta, știi? O teamă. Ok, dragă fecioară, păi n-am început prea bine, din câte văd. Hai să vedem ce altceva mai apare totuși, poate lucrurile se schimbă. 10 de spade, 9 de bâte, regina de spade, 5 de spade, nu-i bine aici deloc. Măi, ce se întâmplă cu voi? Care-i treaba? Care-i treaba? Și la capătul cărților am un 4 de bâte. Păi aici mi-arată 10 de spade, vorbește despre încheiere, despre o trădare, despre o amânare. Cumva te simți la pământ, știi? Atacat, aș putea să spun. Cineva te atacă cu vorbe, cu tot felul de lucruri. Și parcă mai este o altă persoană aici care acompaniază, știi? Ca și cum ațâță persoana asta care tot te atacă. Văd o ceartă între tine și cineva. O ceartă din care niciunul nu este câștigător. Și oboseală. Vă certați până obosiți. Mai văd o regină de spade aici. Eu încep așa cu cât de cât un rezumat. Hai să spun, vreau să văd situația, știi? Prin ce vei trece tu în perioada asta. Și nu prea stau bine lucrurile deloc chiar, pentru că este o dita mai cearta, grozavă, între tine și o femeie care e pusă rău pe scandal, e pusă rău pe ceartă și nu face altceva decât să te bagi în niște probleme, știi, cumva. Ca și cum ai intrat în niște probleme din care ți este greu să ieși. În alte cazuri, regina asta de spade poate ieși chiar tu, da? Poate chiar energia ta. Adică, te-ai cam săturat, vrei ca ceilalți să facă așa cum îți dorești tu, ai prins pe cineva cu mâța în sac aici și a ieșit dita mai scandalul. Bun, hai să vedem în dragoste. Bun, nu-i bun, Dana. Eu așa zic, nu știu de ce zic așa, că nu-i bine deloc. Hai să vedem în dragoste ce-ți iese. Știți cum e? Eu spun niște prostii câteodată, le conștientizez, mă cer singură și îmi spun că nu o să le mai spun și tot le spun. Dar ce să fac dacă... Asta sunt eu. Degeaba sunt eu o maimuțică în zodiacul chinezesc. Hai să vedem. Pe dragoste, ce vă iese vouă, drăguțele mele fecioare? Pe dragoste, situația, alegeri sănătoase. Este momentul să alegi sănătos. Păi e ca și cum ai stat o perioadă îndelungată în ceva foarte toxic, da? Clepsidra asta s-a întors, timpul s-a scurs, este momentul să te vindeci, este momentul să mergi mai departe. Probabil că, nu știu, ai avut așa un timp în care te-ai tot gândit că ar fi momentul să alegi, da, uite, ceva iese la iveală, se luminează, știi, schimbarea se produce și tu o să faci niște alegeri sănătoase. Am impresia, pentru că nu văd nimic legat aici de altcineva, am impresia că alegerile astea le faci pentru tine și bine faci. Ok, hai să vedem cu cine te conectezi, cum te conectezi în perioada asta. Și mesajele sunt cât se poate de diverse. Luați doar mesajele potrivite pentru voi. Da? Nu este o poveste întreagă, cap-coadă, ci vin așa, de data asta, pe fracțiuni, cumva. Ok, și apare așa, un rege de cupe, o energie matură și emoțional și... Ok, apare un paș de monede, te vei întâlni cu această persoană, se pare o întâlnire față în față, 10 de bâte, deși ți este destul de greu,
apăsare sufletească, 10 de bâte, sau ți este greu să ajungi în conexiune cu această persoană, să vă vedeți, dar până la urmă cu Chiu Coval vă vedeți. Și ce mai apare aici? Un as de cupe, un nou început, aici s-ar putea să fie o persoană nouă. Și 3 de spade. Te calci un pic pe suflet, așa, nu știu, ca și cum te calci pe suflet. O dragoste nouă care te cam rănește, să zic așa. Te cam rănește. Hai să clarific să văd despre ce e vorba mai exact. De ce ți apare treiul ăla de spade? Care-i treaba cu 3 de spade acolo? Care-i treaba? O schimbare și îngrijorare aici și ceva muncă și un triunghi amoros posibil pentru unii dintre voi. Păi da, e ca și cum întâlnești o persoană nouă, întâlnești pe cineva nou, te îndrăgostești și începi să-ți dai seama că vai, te gândești că l-ai prins pe Dumnezeu din picior, că vai, ce... Na, atunci când ești îndrăgostit, cam așa simți. După care îți dai seama că, de fapt, persoana asta nu este tocmai singură și că, uite așa frumos, 3 de monede cu 3 de spade te-a băgat într-un triunghi amoros. Adică nu sunteți doar voi doi, așa cum ai crezut inițial, ci mai există și o a treia energie. Regele ăsta de cupe e cam iubitor, așa, sau nu zicem altfel. Și mai văd aici profesor, ceva ceartă, ceva ceartă aici cu cineva, prințesa, iarăși văd întâlnirea asta față în față, întâlnirea asta care ar fi trebuit să fie soare, da, să fie cu bucurie, să fie totul așa superb, se transformă într-o discuție în contradictoriu între tine și cineva. Aici, tu, dragă fecioară, te conectezi cu persoane din, cu marcaje, hai să zic așa, cu marcaje puternice pe rac, pești, scorpion, pe leu, mai văd deocamdată, când mai văd zodii, vi le mai spun. Hai să mai văd cărți, ce se mai întâmplă cu tine. Deci e o întâlnire, o întâlnire, e ceva frumos, ceva de care tu te bucuri, te emoționezi, te entuziasmezi și când încolo te trezești, de fapt, că lucrurile nu sunt chiar așa. Și aici avem turnul, logic, că după o asemenea veste în care inima ți-a făcută praf, în care ai crezut în sfârșit că ai găsit persoana potrivită, că ai făcut o alegere potrivită, te trezești de fapt că nu e chiar așa. Și apare turnul. Turnul vine ca o ruptură. Vine ca o, nu știu, cădere, știi? Emoțională, de toate felurile. Arcana 13, furtună, furtună. Da, adună-te. Adună-te. Da, uite. 5 de bâte, 5 de monede, frustrare, nervi, pierdere. O, Doamne, fecioara mea, ce faci tu aici? Ce faci tu aici? Mai văd conexiuni între fecioară și scorpion sau de ce mai apare? Da, e un eșec, așa, o pierdere și ți-e greu să te aduni de pe jos. 10 de spade. O, Doamne! Și 2 de bâte. Cineva la distanță și 10-ul ăsta de spade. E o durere aici. Turnul și 10 de spade. Păi nu-mi place deloc. Turnul și 10 de spade e o ruină. E ceva ce se ruinează. Ceva ce se strică rău, rău, tare. O, Doamne! Cavalerul de monede. Cavalerul de monede. Aici e o propunere. Propunere. Un scorpion îți propune ceva. Vedem ce îți propune scorpionul ăsta. Ce s-a întors aici. Fericire. Ceva ce te bucură. Nu știu, parcă te invită la un oraș. Te invită să iei masa împreună. Sau îți gătește ceva. Un scorpion care vrea să gătească ceva pentru tine. Sau vrea să, nu știu, îți oferă așa un cocktail de fericire. Știi? Încearcă să te înveselească. Pentru că tu vei trece prin, dacă n-ai făcut-o deja, prin ceva destul de stresant. Iar aici... O, Doamne, 10 de spade, 10 de bâte, durere, epuizare, văd aici, apăsare sufletească, intri din nou parcă în închisoarea asta a sufletului. Mare grijă. Da, pierdere, pierzi ceva, pierzi pe cineva. Mai apare și o ceartă cu ceva persoane care sunt tare, așa, nepăsătoare. Faci pe cineva să plece din viața ta, după care te liniștești.
mai văd o conexiune între tine și un săgetător. Ok, hai să văd ceva cărți din acest oracol. E greu la tine, fecioară, foarte greu. Mare grijă pe cine întâlnești, pe cine aduci în casă, în cine te încrezi, că perla asta se dovedește a nu fi chiar tocmai o perlă. Perla asta se dovedește a fi, de fapt, nu știu ce, altceva. Ce mai văd aici? O dată de 3. Da, situația devine din ce în ce mai ciudată, așa îmi scrie aici. Situația devine din ce în ce mai ciudată pentru tine. Sau cel puțin așa o vei simți. Da, lucrurile devin din ce în ce mai ciudate. Mai văd o conexiune între tine și un săgetător pe aici. Săgetătorul ăsta. Da, ceva ce se spune public, ce se va vorbi în public. Iar aici avem, uite, tot laptele ăsta pe care îl văd aici în pahar. Ia uite, conexiunea asta între tine și săgetător nu prea o să meargă bine. Pentru că aici văd o dezamăgire. Avem paharul ăsta plin cu lapte. Persoana asta din săgetător văd că se simte foarte bine pentru că trăiește așa cumva în lux lângă tine. Dar cred că tu o să-i canvergi paharul. Ca și cum, gata, până aici. Văd niște regrete, păreri de rău. Lași pe cineva în trecut. Dezamăgire. Da, cineva te dezamăgește rău tare. Rău tare și cred că până la urmă te scapi de persoana asta. Și ce mai văd pe aici? Este momentul, este timpul să acționezi. Vezi, îmi vin cărți așa care au și un mesaj. Este momentul să acționezi, este momentul să schimbi ceva. Nu mai aștepta, nu mai sta, pentru că lucrurile vor deveni din ce în ce mai ciudate, mai nasoale sau mai rele, cum să spun. Nu aștepta să se schimbe ceva în bine, pentru că nu se va schimba în bine. Dacă tu trăiești așa ceva acum, va fi din ce în ce mai rău, știi cum s-ar spune. Librărie. Ce avem aici? Învață-ți lecția. Lasă trecutul, tot de trecut îmi vorbește, vezi? Lasă trecutul în trecut. Vezi că în trecut văd aici niște documente secrete. Nu știu, e ceva scris, ai semnat ceva sau amintește-ți ceva din trecut, ceva documente ascunse sau cineva a ascuns niște documente de tine, niște acte. Și mai văd aici, până la primăvară tu ai timp să-ți rezolvi aceste probleme cumva, deși totul începe acum în perioada asta, dar până în primăvară tu trebuie să rezolvi niște probleme și să te eliberezi de ceva. Crede în imposibil pentru că lucrurile vor sta total diferit de ceea ce crezi tu. Da, uite și aici, vezi la capătul cărților, am așa schimbarea aceasta va veni în viața ta până în primăvară și orice se poate întâmpla, da, totul este posibil. Ok, drăguțele mele fecioare, hai să scoatem și un sfat pentru voi. La voi a ieșit chiar, nu știu cum să zic, complicată situația. Foarte complicată. Știu că nu o să vă placă tuturor. Nu o să se potrivească cu toată lumea categoric. Nici nu știu dacă ați rămas lângă mine până la minutul 13. Eu sper că ați rămas. Pentru că totuși mesajul ăsta este important. Pentru că lucrurile astea se pot evita. Sunt lucruri normale care se pot întâmpla oricui și se pot evita. Zice așa. Ca și sfat, lucrurile se vor rezolva, stai fără grijă, vei trece cu bine peste toate obstacolele, veni mai multe cărți, dar o să iau numai primele 3, pregătește-te pentru marea schimbare, ceva se va schimba în viața ta, încearcă să lași controlul, da? Nu mai controla lucrurile și nu mai crede în iluzii, nu-ți mai face iluzii, nu mai crede în iluzii. Bun, dragilor, cam atât am avut de spus. Eu v-am pupăcit, aveți grijă de voi, da? Și numai bine! Ciao, ciao, ciao!